Dragi elevi ai Liceului Teologic Baptist Alexa Popovici din Arad, Cambridge Assessment English vă mulțumește pentru că vă pregătiți pentru examenele Cambridge. După cum știți, școala voastră este centru de pregătire Cambridge de mai mulți ani, timp în care sute de candidați au devenit fericiții deținători ai prestigioaselor certificate Cambridge. Îi felicităm și le urăm succes în continuare. De mai bine de 100 de ani, Cambridge Assessment English este lider de piață în lume în domeniul evaluării, învățării și predării non-nativilor. Toate certificatele noastre se bucură de o recunoaștere internațională impresionantă din partea 25.000 de instituții de învățământ, universități, companii și ministere abilitate. Vă încurajăm deci și pe voi să continuați pregătirea, să utilizați materialele noastre de pe site-ul cambridgeenglish.org/ro și să vă bucurați în curând de certificatul bine meritat. Dragi colegi, stimate doamne profesoare, Oana Aioanei, Estera Bogoșel, Ligia Bogoșel, Gianina Gâta, Georgiana Magu, Fabiana Roșca, Cambridge vă mulțumește și dumneavoastră pentru profesionalismul și dedicarea pe care le investiți în procesul de predare. Sunteți oglinda principiilor noastre și dovada clară că împreună putem sprijini fiecare elev pas cu pas pentru un viitor mai bun și o lume mai bună. Vă mulțumim și vă felicităm! Thank you, congratulations and good luck!